bunul gospodar își face vara sanie și iarna car. Banul bani unde zărește, acolo se rostogolește. Cum e stăpânul, așa-i și sluga. În loc să blestemi întunericul, mai bine aprinzi o lumânare. Ajută-te singur și Domnul te va ajuta. Muierea necertată e ca moara nefrecată, nu macină bine. Are un car cu boi și 100 de nevoi. Ferește-te de câinele mut și de omul tăcut. Sătulul nu crede flămândul. Tăcerea e de aur, vorba de argint. Lăcomia pierde omenia. Tinerii, înaintea bătrânilor, să aibă urechi, nu gură. Rușinosul roade osul. Unde nu intră soarele pe fereastră, intră doctorul pe ușă. Rabdă sufletule cât poți, nu-ți da taina către toți. Prostul nu se lasă până când nu spune tot ce știe. Prietenul adevărat, avere neprețuită. Ascultă tot, dar nu crede tot. Prietenul bun e ca o pungă de bani. Cel mai prost dintre proști e prostul cu inițiativă. Banul e rotund, se rostogolește până își găsește un stăpân. Cel ce începe multe nu isprăvește nimic. Banul muncit nu se prăpădește. Numai un pomul care nu face roade, nu dă nimeni cu pietre. Calul bun se cunoaște în mers, omul bun se cunoaște în prietenie. Cu bani poți cumpăra un pat, dar nu și somnul. Omul nu se pricopsește până nu muncește. Pământul rodește unde mâna muncește. Un picior drept nu se teme de un pantof strâmb. Amânarea e hoțul timpului. Banii nu aduc învățătura, dar învățătura aduce banii. Care dintre aceste proverbe românești te-au impresionat? Nu uita să-ți împărtășești opinia în secțiunea de comentarii, iar pentru mai multă cunoaștere, abonează-te și apasă pe clopoțel pentru a fi notificat de fiecare dată când postăm. Mulțumim pentru vizionare!